cum ar trebui tratat Mugur Călinescu. Și în primul rând, Mugur Călinescu era un adolescent, n-ar trebui să scoatem asta din ecuație. Da, se vorbește mult despre idealurile lui, despre valorile pe care le avea, despre dorința de libertate, dorința de a face lucrurile așa cum trebuie, de a transforma țara lui într-o țară așa cum au zis el că la Europa Liberă care exista. Dar Mugur Călinescu e un adolescent care își vedea mama plângând în fiecare zi, când venea de la serviciu, era foarte supărată și dezamăgită de ce îi se întâmpla acolo. Și într-o zi a luat hotărârea să fie rebel, a luat hotărârea să scrie, nu știu dacă el a făcut asta neapărat din dorința de a fi un erou. Nu cred că a conștientizat impactul lucrurilor pe care le-a scris și nici măcar nu a conștientizat situațiile care pot decurge din fapta lui. Pur și simplu a fost un act, cred eu, de revoltă. Dorința lui de a-și exprima nemulțumirea, așa cum fac toți adolescenții de altfel. Pentru mama lui Mugur Călinescu nu eram pregătită. M-a surprins și alegerea elei, m-a surprins și încrederea pe care a avut-o în a crede că eu aș putea fi mama lui Mugur Călinescu. A fost o mega provocare pentru mine, mi-a făcut mare plăcere să încerc să o construiesc pe Rodica Uncescu din interviurile pe care le-am ascultat și din imaginile pe care le-am văzut cu mama lui Mugur Călinescu. Nu știu dacă am reușit. De asta mi-ar plăcea să vii tu la teatru să ne spui.